Știai că la tahograful nou nu te lasă să lucrezi mai mult de 10 ore, adică alte activități plus conducere. Eu am condus astăzi și am lucrat cu alte activități 8 ore 51. Doar că pe timp de zi ai voie să conduci și să lucrezi mai mult de 10 ore. Doar că tahografele noi sunt care sunt setate la 10 ore să-ți apară o... Aici am să vă pun o poză și cam așa arată când îți apare dacă ai depășit peste 10 ore de lucru cu ciocănele. Adică condus plus ciocănele. Eu am depășit acolo. Ce trebuie să faci când ajungi la o descărcare? În primul rând trebuie să pui pe ciocănele. Așa. Eu o să las pe pauză. Că doar vă arăt. Dai la vehicul. Dai la încărcare, descărcare. Dai OK și dacă încarci, dai pe încărcare. Dacă nu, dai mai jos, descărcare. Sau ai varianta asta, dacă și încarci și descarci, dai așa și OK. Pentru mai multe videoclipuri, dați o urmărire și un like. Mulțumesc! Cauți o parcare. Dai aici, dai la destinat, intri la locații. Dacă cauți căutare particularizată pe traseu, păi dai mai jos până la parcare. Apoi dai până la Popas și aici cauți parcare la câți kilometri dorești. Acesta este manul meu. Mamă, oameni buni, pentru mai multe sfaturi. Dați aici un follow, urmărire, ceva, cum să zice. Roberta, dă pe marga cealaltă. Trebuie să mă întorc la alfatul mod în care, fără nicio îndoială, trebuie să fie acest verset. Este un glans care... No, asta e frate meu, știe conduce. Asta știe de tătea. Să te găsesc oriunde ai fi. Ce v-ați dat de aia? Conduce tirul ăsta, mă! Bă, încet, până? Încet, până? Până, încet. Așa. Pentru mai multe